un joc cu avioane. Nu o să facem nivele. Acum începem. Dăm asta jos. Pornim asta, o dăm între a doua. Și acum decolăm. Ridicăm roțile. Spuneți în comentarii dacă mai vreți jocuri din astea. Am explodat. Aterizăm și noi aici. Va fi o aterizare destul de dificilă. Oprește-te odată. Vom lua... O dăm între a doua. Și decolăm. Mă cobor ca să pot să iau roțile. Și să nu uitați să dați un like. La 2 like-uri faceți și partea a doua. Vedeți ce frumos templu? Să mă învârt în jurul lui.
O să aterizăm aici. Știu că sunt, dar o să încerc. Hai. N-am reușit să aterizăm. Mă se oprește, am uitat să aprind ăsta. Da, o să mergem așa încetici, încetul. O să dăm între două și o să decolăm. Bă, dar ce face avionul? O să aterizăm de pista aia. Nu exploda, nu exploda. Am aterizat bine. O să o iau pe prima. Am luat-o rău. Uitați un avion acolo. Uite, îl vedeți? Puteți să puneți stop. Mai pot să... Puteți să dați și dislike dacă nu vă place.
cum am câștigat bănuții, o să aterizăm și noi undeva. Uite, vim aici. O pistă. Stați să vedem dacă reușim. O să o lăs într-a doua ca să pot ateriza mai repede. Hop, întâia vreau, întâi așa. Mamă, avionul dita mata hala, boss. Da, cam atât a fost cu acest video. Pa!